Salutare toată lumea, eu sunt Manu și bine v-am găsit la primul meu episod care o să vă arăt hackul de la Cypher de pe aplicația Tutu Helper. Astăzi aveți un link în descriere să descărcați și dumneavoastră Tutu Helper. Puteți face hack la toate jocurile. Când descărcați aplicația Tutu Helper, aveți un link în descriere și descărcați. Când o descărcați, aveți nevoie de... trebuie să ștergeți super surful din telefon. Deci că dacă îl ștergeți, nu o să vă meargă. Nu puteți instala hack-ul, trebuie să ștergeți din telefon și așa o să vă apară. Deci, parcă l-am descărcat pe aici. Uitați aici. Astea sunt modurile mele care le-am descărcat eu, Fix mod 2 și Super Cypher mod 2. Deci acum o să intrăm în Super Cypher să vă arăt cum este. Ne-am mai așteptat, bun, o să încărcat, deci îl dăm direct. În următorul episod o să vă arăt la Fix 2. Deci puteți observa câte plăci avem. Câte caractere, uitați aici câte caractere. Deci pe toate, pe toate. Hai să dăm la board. Uitați aici câte avem la board, what the fuck, asta. Hai să dăm play. Uitați ce rapid fuge. Pac. De asta e frumos să ai la Super Cypher hack, ca să faci bani, ca să faci tot ce vrei tu. Hai să vedem câți bani facem fără ok. Toți pac. Eu filmez cu mobizel, nu știu dacă puteți observa dumneavoastră, da. Atunci cu acest episod lumea, eu am fost Manu, dați-vă un subscribe și un like. Dacă v-a plăcut, știți că eu o să vă intru în remele, cred că o să pun acest videoclip. Ciao!